dragul? Pe condiționometrierile. Schimbăm garnituri, tot pistonașe, facem frumos. Acum dacă tot arată atât de bine, să funcționeze la fel, nu? I-am dat câteva chei, rapid, ca să-și tragă ulei. Și acum am montat înapoi bobinele și bujii tot și putem să-i dăm prima cheie, zic, nu? Hai, le pun în contact de vreo 2 ori. Când ești pregătit, poți să-i dai. Gata! Alinie cu manșa acolo, nu cu volanul. Da. Păi nu, cât era pornită pompa suplimentară, pentru partea de început, așa va. Da. De ce iese fumul la... Până se arde vopseaua de pe evacuare. Că e turbina făcută, e refăcută complet și e vopsită partea de la turbă. Până se arde. Bine, mai scapă un pic și pe lângă raport, alea. Urmează și partea aia. Trebuie să le introducem și pe Vălică, mă, pe clipul ăsta. Că întreabă lumea în continuu, unde e Vălică, unde e Vălică? Îl introducem aici, avem piesele pregătite. Piesele de la Febi, box, bielete, capete de bară, toate nebuniile. Avem, în sfârșit, bucșele de bară. În spatele tău, vezi să nu te împiedici de ele, avem punțile, suporții, protecțiile astea de la discuri, făcute toate electrostatic de băieții de la Pau Garaj. Dacă tot facem acum recapitulare, nici nu știu cu ce să completez. Ai văzut manșa lui Alin de avion? Am filmat. Volanul a plecat la centru de volane și le-am dat băieților tematica și le-am zis faceți ce ziceți voi, că știți mai bine. Mi se pare tare faza asta, știi? Să aibă oamenii libertate și creativitate. Îl fac ăla de Tesla, ultimul. Aoleu. Așa, pentru că avem, nu vrem să dăm momentan cine știe ce informații, dar o să avem niște scaune foarte, foarte tari pe mașină. Scaunele momentan au rămas, banchetele și fețele de uși au plecat la Vivasi, să le facem tot pe o anumită tematică. Caseta de direcție trebuie să apară de la băieții de la e-casetă. Odată. Farurile sunt venite deja și ei le vor vedea imediat de la MCH. Au fost făcute, recondiționate, lupele, în sfârșit, desfăcute complet, sticlele polișate pe toate părțile. Deci e făcut un mic upgrade, să zic așa, și la faruri. Comandate foarte multe chestii de la Race Shop. Parțial sunt deja pe la motor și mai urmează să mai vină câteva și la finalul clipului o să avem o chestie tare care se întâmplă destul de rar. Avem un cod de reducere de la Race Shop valabil permanent, momentan, dar nu știm cât o să dureze, adică nu-i ceva limit, așa că stați până la finalul clipului dacă vă interesează ceva de la Race Shop, că noi ne-au interesat niște chestii. Scaunele, jantele, în sfârșit, sunt multe. Caseta a fost recondiționată de băieții de la ecaseta.ro. Faza tare e că am vrut să fie impecabilă și m-au întrebat ce problemă are caseta. Și am zis, n-are nicio problemă.
Bine, haide, a doua. Și când, după ce au făcut-o, mi-a zis, bă, nu era chiar așa. Avea joc. Era uzat. Da, noi nici n-am mers enorm de mult cu mașina, dar am zis, bă, vrem să fie impecabilă. Știm că o să zică lumea că sunt capetele de bară vechi, dar le schimbăm. No. Le schimbăm în 5, 4, 3... Am ajuns la băieții de la Arena Autoservice și le dăm niște teme pentru acasă. Trebuie să aranjeze un picuț aici ușa de la șofer să curețe toată rugina. Ideea e că ei au văzut mai multe chestii decât am văzut noi, pentru că asta fac. Aici e un picuț de îndreptat, la haion. Și aici trebuie remediată un pic chestia asta. Era, cred că căzuse ceva dintr-un copac sau de genul ăsta. Aici eu nu văzusem nimic, dar ei au văzut. Aici și aici. Practic, caroseria trebuie făcută impecabilă, pentru că o să ajungă mașina apoi la Mircea, la Perfect Finish, și ca să poată să aplice colantul, trebuie întâi să fie perfectă caroseria. Cred că îi lăsăm un pic pe băieți la treabă. Am ajuns la băieții de la Arena, mașina e aproape gata, mai sunt câteva minute de lucru la ea. Ne-au rugat să vă transmitem încă o dată că sunt în căutare de consilier daune, tinichigiu, vopsitor. Lăsăm numărul lor de telefon în colțul din partea asta. O să luăm imediat mașina și plecăm către Mircea de la Perfect Finish. Eu nu știu ce să zic. Pe unde am ajuns? Am ajuns la Perfect Finish. Hai să vedem ce se ocupă băieții, mai bine. Frumos! Tete după tete. Ăștia fac mașini ca lumea, mă. De 100.000 de euro, nu? Păi ești teteu? Ce faci, Dani, acolo? Neața, uite, îmi schimb giuzele la aparat. Ne pregătim să facem evacuarea la TT-uț. Astăzi o să avem pentru prima bucată de evacuare, o să avem un catalizator sport de la Magna Flow de 3,4 Euro universal.
de la Race Shop, parcă era. O tobă intermediară, o tobă finală, frezoanele de turbo noi, tampoanele de evacuare de la jumatea mașinii, sondele noi, sondele Lambda, sau Lambda, cum mai zic băieții. Și asta este un bonus, o să îmbrăcăm evacuarea în bandă termoizolantă pentru a reduce căldura din compartimentul motor. Și hai să dăm drumul la treabă. I'm interested in making ends opposed to making friends. Double bangs, I've been paranoid, having the safest sex. I'll take the check. Finishing his drink should only take a sec. But Mark just cut me off, he told me that I go on stage in 10. Tocmai a venit comanda de la Envelope.ro. Cred că am luat câteva anvelope. A fost ziua lui Iulica. I-a cântat la mulți ani, dar nu i-a venit cadou. Și acum au venit și cele pentru Tete și pentru eu. Mergem? La mulți ani, Iulica! La mulți ani, Elică! Fără frică! La mulți ani! Faci un pat? Stai mă, ca Stăm așa. Pune așa mă, ia gata, întinde pe ele. Auzi, cămăna, țac, Eu acum am dat seama, țac. Deci eu acum am dat seama că voi de fapt m-ați făcut gras, Margaret. De ce? Dacă le pun una peste alta, se mă cu omulețul ăla. Faci omulețul ăla? Omulețul ăla. Știu. Eu nu mai am mult foarte efort, gata. Gata, am lăsat și noi astea aici. Hai, să le stăpânim sănătos, cum se zice. Beat the pussy up, then I beat the eyes too. Got a lot to prove. L Woods with the law school. I am not a wave, I'm a monsoon. Send her on a way after she blow me like some hot soup. She break a bank just to get the right picture and it looks great. Ooh, I love the shape, I swear to God, it's hard to look away. Prove to me you got it, girl, I gotta see how that pudding tastes. Got me in the comments saying shit I probably shouldn't say. Ce se întâmplă? Îi dăm cheie, fără finală. Băi, zi-mă lui Andreea, mă, și mai dă de mâncare. Deci vorbim cu lumea. Deci zic să vină să probleme. Suntem în creștere. Bă, ai o oră, mă, de când ai pus la masă, mă, ai mâncat ca oamenii, bă. 4 feluri de mâncare. Și acum ai dat în... Că asta nu aude din pornesc. Sunt de toate. Electrică. Fabrică, stai. Bă, încă sunt astea, mă, că asta e de fabrică. Dreapta? Asta le punem eu. Caute-le cum să Atlanta pe 16. Am intrat pe ultima 100 de metri cu mașina, au venit gumele de la Envelope.ro, le-am pus pe jantele care au venit de la Race Shop, ați văzut mai devreme și scaunele care au venit tot de la Race Shop, am luat de la ei și bazele de scaune, suporții, adică șinele, furtunurile de la motor, furtunul de combustibil, coliere, e o listă mare de tot. Și v-am zis că avem o surpriză pentru voi. Avem un cod de reducere de 5%, este coasta de S5, îl lăsăm aici scris și veți beneficia, bineînțeles, de discount 5% plus transport gratuit la orice comandă în perioada următoare.
Noi trebuie să ajungem cu mașina la muzică și mai avem câteva chestii de făcut. Trebuie să montăm interiorul făcut de Vivasi. S-a schimbat și lumina din nou. Trebuie să punem și volanul și nuca făcute de centru de volane. Centrurile le-a pus Dragoș mai devreme, de la Centuri Color Custom. Dacă mergem la drum, să avem și centrurile, ca și e ok. Și da, mai sunt câteva mici bibidele de făcut, dar nu știu, cred că mergem spre muzică, nu? Bun. Am ajuns și la Brașov, la băieții de la Soundhouse. Ei se vor ocupa astăzi de partea de multimedia. Noi am reușit să demontăm câteva elemente din board, să le trimitem la vopsit. Am demontat și bancheta și este acum la Vivasi și o așteptăm să ne vină. Plasticăraia de pe spate este și ea demontată, ceea ce sperăm să-i ajute pe băieți, pentru că oricum au de umblat la boxe și așa. Salut, sunt Alex de la Soundhouse și astăzi vă vom prezenta pe scurt produsele care se vor folosi pentru audioul TT. Pentru față am optat pentru un set de difuzoare Hertz DECI Pro, ediție limitată Gold. Pentru spate un set de coaxiale Hertz DCX 165. Ca unitate media vom folosi o unitate Audio System, un format 1 din pe care vă vom prezenta pe larg un pic mai târziu. Pentru ușile față avem un pachet de insonorizant dedicat de la STP, iar pe partea de bas vom opta pentru un pachet de la Hertz. Am ajuns la partea de insonorizare a ușii. Ușa este pregătită, curățată, degresată, iar materialele vor veni aplicate după cum urmează. Acesta este STP Aero, un vibroabsorbant foarte ușor, evident, din gama Aero, care va veni aplicat aici, pe tabla exterioară a mașinii. Ulterior, peste el va veni termo și fonoabsorbantul STP Accent. Acesta este un burete cu celule închise tocmai pentru a nu reține apă. După cum bine știți, în orice ușă de mașină există apă în interior. Iar ca strat final, stratul 3, va veni această spumă fonoabsorbantă STP Biplast Wave de 15 mm, va veni aplicat direct pe fața de plastic a ușii. Cum vi se pare TT-ul ca mașină de sonorizat? E o mașină un pic mai specială, în sensul că la orice altă mașină, aproape orice altă mașină, partea asta de tablă intermediară cu cadru ușii vin dintr-o bucată și ne rămân doar găurile tehnice pentru acces în interiorul și la macara, etc. În mod normal, găurile acelea tehnice se închid tot cu vibroabsorbant ca să creăm practic o incintă închisă pentru difuzor. TT-ul are o construcție mai ciudată, deoarece fața de ușă se prinde cu aceste clipsuri direct pe cadrul ușii. În consecință, tabla intermediară nu prea va putea fi insonorizată. Fiind acea construcție ciudată a ușii de care v-am povestit, pentru fața de ușă nu vom mai aplica și STP Biplast Wave-ul. Vom pune doar câteva bucăți de vibroabsorbant pe unde ușa ne permite. De ce? Această bucată de pe ușă este un burete cu celule închise foarte compact și vine lipit de jur împrejurul ușii, etaj, pe acest plastic de față de ușă, pentru ca apa să nu pătrundă la difuzoare, la mufe, la tot. În mod normal, la o mașină cu sistemul clasic de ușă,
Treaba asta se face direct prin tabla intermediară, fața de plastic fiind ferită complet. Deci în cazul nostru vom aplica doar vibroabsorbant și vom lipi acest material înapoi. Bun, difuzoarele vechi au fost înlocuite cu difuzoare din gama Dieci, mai exact DPK-165, după cum v-am zis și mai devreme, ele sunt ediție limitată, Gold Edition. Ele se diferă față de difuzoarele normale foarte puțin pe partea de mid-bass, dar diferența majoră o avem pe partea de tweeter, tweeterul fiind mai mare în diametru, cu un sunet mult mai detaliat și mai plăcut. După ce am schimbat difuzoarele pe față, vom trece pe spate unde vechile difuzoare vor fi înlocuite cu Hertz DCX 165, iar montajul va fi efectuat fără lufturi. Pe partea de bas am optat pentru un pachet de la Hertz care conține un Hertz DBX30 împreună cu amplificatorul Hertz HCP2 pe care l-ați văzut în cadrul anterior. Cu acestea împreună avem o putere totală de 200 de W, arhi suficientă pentru o mașinuță de gel. Pe partea de multimedia am optat pentru o navigație de la Audio System cu 4 GB de RAM, 32 de GB memorie internă. Punctul ei forte, zic eu, ar fi CarPlay Wireless cu streaming pentru absolut orice. Navigația e foarte fluidă și zic că va face parte foarte fain în mașină. Brici. Cum se aude Bogdan? Marfă. După câteva luni am ajuns la finalul proiectului și e și bucurie, bineînțeles că am terminat proiectul, dar e și un pic de tristețe pentru că știm că mașina nu o să rămână la noi. Și dacă tot am ajuns la finalul clipului, trebuie neapărat să dăm o tură pe lângă mașină și să mulțumim tuturor oamenilor care au fost alături de noi în tura asta, să zic așa, că sunt mai multe ture anul ăsta. Îi mulțumim lui Mihai de la MCH Garage care a făcut o modificare nebună la faruri, foarte tari lupele. Ajungem la partea de caroserie. Băieții de la Arena au făcut o treabă senzațională ca de fiecare dată cu pregătirea mașinii pentru colant și cu vopsirea anumitor detalii, zone de la interior, de la capotă, de la haion și așa. Mircea de la Perfect Finish care a colantat mașina și a făcut lucrarea asta și el într-un timp record. La partea de interior avem în primul rând sunetul asigurat de cei de la Soundhouse. Ați văzut pe cadrele de mai devreme, se aude absolut bestial. Avem centurile custom făcute de Cătălin de la Centuri Color Custom. Avem volanul, nuca și toate detaliile astea din interior făcute de centrul de volane, băieții de la Galați. A fost super șoc pentru noi când le-am văzut prima dată, efectiv și cum au fost trimise și împachetate, a fost un șoc pentru noi. Avem ceva piese, de fapt, luate de la Race Shop, scaunele, jantele, furtunăraia, sunt multe chestii luate de la ei. Mulțumim mult de tot și pentru termenul rapid de livrare, chiar dacă timpul a fost foarte scurt. Bineînțeles, prietenii noștri de la Vivasi au făcut fețele de uși și bancheta spate, care trebuiau să fie în ton cu modelul ăsta de scaun și să potrivesc de minune. Mulțumim și băieților de la Powder Garage care au vopsit electrostatic, etrierele, baia de ulei, capacul de la motor, punțile față-spate. Mulțumim și lui Daniel Tox, colegul meu care a făcut evacuarea asta blană cap-coadă. Jantele astea superbe de la Japan Racing au fost încălțate de prietenii de la Envelope.ro. Toată lumea implicată în proiectul ăsta se găsește jos în subsol. Mulțumim din suflet tuturor pentru ajutor, pentru disponibilitate, pentru stresul care a fost la mijloc. Îi mulțumesc și lui Alex că a suportat. Vreau să le mulțumesc și colegilor mei care, credeți-mă, că au tras, chiar dacă nu se vede pe clipul ăsta, niște seri, niște nopți, niște dimineți, ca să fie posibil în timp util. Și le mulțumim din suflet și celor de la Superbet pentru că ne-au ales să facem împreună proiectele astea și să ne bucurăm cu toții și noi și voi de ele. Și cu asta am terminat proiectul TT
Și ce să zic? Ne vedem la proiectul următor. Pa, pa! Yeah, when I blow up, I'ma soar high like Peter Pan. In real life, be living out my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign land. Whole wrist covered up in ice. Dealership, never ask the price. I hit the molly ball with my dogs. Yeah, I swiped it once without thinking twice. Cause this what I was made for. Man, I know this what I came for. On a big stage, couple thousand people, and they do whatever I say so. Have chicks that color of the rainbow. Yeah, chains on me like Django. Be a long way from my tank low. Cause my Tesla charge for them bank rolls. And I'm grinding, money on my mind, and I'm headed to the top. I won't stop until I find it. Write my name in diamonds, but all these lights are blinding. I wonder, is it worth it? Feel like I'm losing my mind. Yeah, remind me. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. Don't let them rain on your spark. Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy.